Chiar mă. Iar ai început? Ce vezi? Ții minte cum arătai și ce făceai când erai în Norvegia? Cum arătam și ce făceam? Uite așa, comentez că iar începi, că iar că ai să fac filmulețe. Thank you, bye. Bine ați venit în Norvegia. Oslo. Să vedem acum ce aventură avem pe aici. Ce-ai mâncat? Pizza. Ce-ai băut? Cappuccino. Bun? 223 de norvegieni despre lor. Coroane se numesc. Coroane. Of, prințesă, coroană. Încă o oră jumătate de așteptat și până mergem spre Stavanger. Ce companie mergem? În Stavanger cu Norwegian. Plecăm cu avionul ăsta, dar a plecat răs bagajele noastre. Dacă urmele să cumperi căști, sunt în montanul de valize, care treaba. Ajung cu ele Flanders. Mai rău decât am crezut. Welcome in Stavanger. Bagajele noastre. Mai liber. Am început. Hai să vedem cât de stricate sunt căștile lui Iulian. Nici nu vreau să mă gândesc. Bine, vedem cât este de stricat. Un singur lucru mă interesează la el, și anume stricat. Hai, puțin. Este lipit. Na, vedem ce este. Ce-o? Bine, uite, Stavanger. Bun venit, nu? Dar ce faci unul aici, întrebarea este, că n-am zis nimic. Am început și deodată din veciune, am început să filmăm pe Norvegia. Ce facem în Stavanger și în Norvegia? Am și dus să-mi spui pe aia. Mergem, creăm un motor și facem o plimbare 2 săptămâni prin Norvegia. Wow, ce frumos! Așa că urmează să vedem ce peripeții facem. La drum cu noi. Au și roboței la păscut. Dacă o să mâncăm, o să bem lapte de roboțel. Geo, ce facem noi acum? Mergem înspre aici. Fac în tine. Să mâncăm, hai să mâncăm cu mâna, că nu ai linguri și cuculete, nu ți se dau. Bun? Da, uite, am o frică cu friță. Mică, nu? Hai, coptă mare. Stavanger, Norvegia. Acum chestia cu plăcutul sau cu desplăcutul.
în funcție de fiecare în parte. Ar putea să fie plăcută pentru unii sau neplăcută. Geo, Stavanger, cum ți se pare? E plăcut sau e desplăcut? E ok. E ok? Mâncarea bună, dar scumpă. Pentru 2 burgeri am mâncat. Cât a dat? 80-100 de coroane? Da, Adică vreo 60 de lire. Încă vreo 20 ceva de coroane pentru ceva, dacă ce niște apă și niște chestii pentru mâine dimineață. Da, scump. Nu pot spune că e o țară ieftină până acum. Și nu suntem în Oslo, suntem în Stavanger, care e un oraș mai micuț. Are chestii interesante și dacă te uiți. Doar că mi se pare puțin, personal zic, mi se pare puțin dubios. Un oraș dubios. E sau nu e? nu mi se pare dubios. Mai vedem ce mai găsim pe aici. Ce răguți. Poate mă duc tare, nu s-a auzit nimic. De ce mi se pare dubios orașul? Pentru că, dacă m-ai întrebat, dacă nu am răspuns, pentru că sunt foarte multe grafite și pentru că sunt foarte mulți oameni care, nu știu, arată așa cam ciudat. Nu e un oraș chiar foarte puternic economic, să zicem. Apoi sunt bărcuțe. Nu pare scumpe, dar sunt bărcuțe. Și mașini electrice, care le-și dat. Și mult vânt. Și foarte mult vânt. La motor cu noi și la cazare. În ziua de azi iese robotul la păscut, nu mai iese vaca. Aia ce faci? Ce zici, ai nevoie de unde ăsta? Georgiana, de ce faceți asta? Ce trebuie în halul ăsta? Ce faceți? Excursii tale planificate. Excursia am planificată, ce cu ea? Uite la ce peisaj frumos ai în spate. Bă, dimineața coborâm, nu știu unde să spun coborâm. N-am coborâm. Ăsta e planificare aici. Și mi căștunesc aici. Ca nebun, ce aici? Hai, stai poftă, dar nu mai tremură, te rog. Deci aveam mâini, arată cum ai mâinile, ca să știi. Lasă-mă. Arată mâinile. Dar pentru ce?
Urmează până la expoziție. Poftă mare, Geo. Da. Hai, asta e prima zi de mers. Ne-am înghețat, deci... Ne-au înghețat ouțele. La amândoi. Frumos. Erau minus 7 grade. Ce mă, așa e bine? Mai sus un pic? Așa e bine? Nu. Așa e bine? Nu. Mai mult. Mai mult. Ține frate drept. Să bem poftă la cafea și la sandwich. Vreau să mănânc acum mâncare cu preveliște. Zăpă de pește, supă de legome, populezi dintre ăștia, săduța pe care trebuie să mergem noi, o menăție pentru motociclism. Și mai bine acum se ridică și ceața. Bună, Geo! Nu te-am adus. Nu te-am cărat, de fapt. Așa spune că te car ca pe un sac de cartofi în motorul ăla. Adevărat. Așa e? Da. Așa privește frumoasă. Când pe dreapta, când pe stânga. Foarte mic. Cum se numește? Kirchdal? Kirchdal? Higar. Nu e Higar, e... Kigar. Kigar, așa. Cam așa trebuie să urci. 4,5 km de urcat, sau de mă rog, de mers, de urcat, de toate alea. Până la Kirdar, până la piatra fermecată, data de 2 roci. De acolo mai avem încă 4,5 km înapoi. Asta înseamnă undeva la vreo, eu știu, 4 ore, cam așa. Facem film în film? Nu, poza în film. Poză în film, e bun. Oricum, motocicliști mulți. Adică mulți. Și mai vin. Mai sunt și acolo mulți. Mergem la motor și te dăm mai departe pe serpentinele care au fost văzute puțin mai înainte în imagini. Coborâm până la baza lor, apoi urcăm înapoi și mergem mai departe. După aceea o să avem, cred că, vreo 6 ore de mers. Ce am găsit de întâmplare. Nu că am trecut noi să ajungem pe aici. O să întâmplare. O minunăție de cascadă. Da, cred că o să fac puțin drona. Ce părere ai?
Aha.